câștigat banii ușor și în junglă de m-ați duce, creierul meu tot produce. De mic am fost producător și-am câștigat banii ușor și în junglă de m-ați duce, creierul meu tot produce. Când în țară și în afară e criză financiară, n-am probleme cu banii, sunt o matriță de hârtii. 1000, 2, 3, produce băiatul, 4, 5 sau 6 că mă duce capul. Cam piesa lui Mocan îmi spun și eu, fac bani de mă enervează tot pe capul meu. 1000, 2, 3, produce băiatul, 4, 5 sau 6 că mă duce capul. Cam piesa lui Mocan îmi spun și eu, fac bani de mă enervează tot pe capul meu. Al Capone pentru bădoiul din Bârteni. Poate am spart vreo bancă sau vreo magazin, sau poate sunt dealer să vând să mă întrețin, sau poate-s vreo hacker de FBI vânat, poate-s urmărit pentru jafarmă. Poate am spart vreo bancă sau vreo magazin, sau poate sunt dealer să vând să mă întrețin, sau poate-s vreo hacker de FBI vânat, poate-s urmărit pentru jafarmă. Dau în cap fur și nu mai țin cont, pentru familia mea intru în foc. Peste tot eu mă ocup cu toate, la fel ca Al Capone, că băiatul poate. Dau în cap fur și nu mai țin cont, pentru familia mea intru în foc. Peste tot eu mă ocup cu toate, la fel ca Al Capone, că băiatul poate. Dacă poliția vrea să afle ce fac eu, Dumnezeu mă reprezintă, e avocatul meu. Chiar dacă aici pe pământ lumea mă